Zazo a venit de la cum a venit a și plecat și toată lumea l-a uitat. Ai 50 de ani, ești un sclav, dă-te morții tăi. Cum îți permiți tu să îmi faci? Băi, ești nebun la cap. Bravo, Abi, respect maxim. Bravo, fratelo, așa te vreau. Pișe-te pe ele de vedete, pentru că vedeta e piși și caca. Bravo, Abi. Mie dis la anii tăi, că vei colas așa și că n-o să-ți răspund vreodată. Dar ai uitat că demonii nu iartă niciodată. Eu te-am desgropat, tot eu te îngrop. Încerci și tu să fii trapper, dar nu îți iese deloc. Spune de câți ani ai mai văzut un loc în top. Până să mă iau eu de tine, erai uitat de tot. Are dreptate. Are dreptate. Bravo, Abi. Are dreptate. Are dreptate. Pentru că cu cât nu ești apărut la televizor sau cu cât nu postezi pe site-uri de socializare sau cu cât nu faci live-uri, ești uitat complet. Bravo, Abi. Bravo, Abi. Eu nu mă dau de partea ta, dar ai dreptate. Hai să facem distreg la toate vedetele împuțite care se dau mari pancordiste și vai de morții mei. Bravo, Abi. Respect. Viața mea, de-acum mai ești drața mea. Îmi bai joc de tine cum vrea inimioara mea. N-ai ce să mai faci, n-ai unde să fugi. Le-am iertat de atâtea ori, acum e vremea să-mi o sugi. Dacă vei... Bă-și de bacop! Mamă, ce i-a zis-o, dă-te dracului, este vremea mea să ți-o dau să ne-o sugi. Bă, tu ești cretin la cap? Bravo, Abi. Așa te vreau futus morții, mătii.